Fata moșului. Novelă de Barbu Ștefănescu de la Vrancea. Copiii cutreierau voioși via părăginită. Un șir, ținându-se cu amândouă mâinile de mijloc, se încolăcea strigând de frică să nu-i înhațe mama Gaia. Fetele începuseră de-a ulciorul. Cum dai cu ulciorul? Cum îl vezi cu ochii verzi și o lingură de păsat să nu-ți zacă de vărsat? Sub castani, oamenii stau de vorbă. Numai Moș Doroftei judecă cel din urmă-l clondir și îl stoarce picătură cu picătură. Așa să se scurgă ochii fetelor după mine. Ei, iași, ți-ai trăit traiul, ți-ai păpat mălaiul, zise una dintre femei. Mai bine ne-i spune câte ceva, dar mai altfel, nu ca nea tămăduianu. Hai să spunem ghicitori, zise Doroftei, începând a cânta legănând capul cam fără voie, aci pe un umăr, aci pe celălalt. Și lumea se grăbi a-i da de nimic ghicitorile lui. Bulgăraș de aur joacă pe piele de taur. Soarele! Nu ia vâjâia, ocoli țara cu ea? Gândul, gândul! Șervet vărgat pe Dunăre aruncat? Șarpele! Minți moțato! Curcubeul! Ei, așa, așa mai merge! Sus copaie, jos copaie, la mijloc carne de oaie! Scoica! Hudură baie, baie, bună de bătaie! Toba! Ce e mic mititel, își îndreaptă vodă hainele pentru el! Puricele! Eee, grăi Moș Doroftei cam supărat. Am să vă astup cloanța la toate. Ghiciți acum de vă taie capul. De nu, să-l tăiați voi pe el. Din pulpă născută, pe claie aruncată, de vultur răpită, de babă robită, la domnie ajunsă, de țigancă tunsă, călugăraș mă făcui. Ce să fie, ce să fie? Toți se uitau lung unii la alții. Cei mai pricepuți se codiră la răspuns. Vedeau ei că nu e glumă cu tata Doroftei. Tot bătrânii știu mai multe, nici vorbă. Câteva fete mari necăjite de râsul lui Doroftei cercară să o brodească cum le-o trăsni prin cap. Nu e nunta? Întrebă una din ele. Tu o să te călugărești după ce te-ai mărita? Zise râzând Doroftei și șterse fața de sudoare. Ba, e curat minciuna, zise alta. Minți tu fără să vrei, că așa fac proastele. Tu nu o să te măriți decât când te-ai lua eu. Așa-i spuse ăsteia tata Doroftei și o mângâie pe subărbie că nu era tocmai o glumă dulce. Mai ales pentru o fată mare, frumoasă, harnică și cu zestre. Eee, să vă deslușesc tot eu, că tot eu de nu voi desluși. Și nu e de mirare, urmă Doroftei, că pe când vă nășteați voi, eu însuram flăcăi, măritam fete, beam o butie, luam o casă în spinare, atingeam cerul cu deștiu și țineam vreo 20 ca voi la subțioară, 30 în brâu și 100 în sân. Iaca! E un baz cu ghicitoare, vorba mea, și de vreți, am să vi-l spun, dacă mi-o face poala căpătâie o fată frumoasă. Mai e vorbă, vrem, vrem! Uite, vin la mine! Ba la mine! Ba la mine să-ți caut în cap! Ba la mine că-ți aduc apă de la Susana să-ți fac o turtă cât toate zilele! Așa-l rugară fetele pe bătrân, întinzându-l toate de mânecă. Doroftei își plecă capul în poala Marichei și începu să povestească. Pe vremea când se înnotau iepurii de coadă și iepuroaicele își spălau mustățile în vârful stejarilor, în nu se știe ce parte de loc, o babă și un unchiaș și îmbătrâniseră fără să aibă copil. Bani aveau, bucate aveau, cirez de boi și herghelii psumedenie. Unde zgâriau pământul, scoteau galbenul, că nici nu mai știau ce să-și mai facă capului de atâta avuție. Într-o zi, baba trânti de la gură lingura cu zeamă și aduse vorba așa.
Da, bine, bărbate, ce ne folosește nouă unor bătrâni atâta bogăție? Mai bine am fi săraci lipiți, fără petic de cămașă în spinare. Barem atunci ne-am trudit pentru gură. Dar așa, bogați, putreți de bani și să n-avem noi un copil, măcar care să ne zică tată și mamă și să ne închidă ochii când o fi să ne ducem. Lasă, femeie, grăi uncheașul, nu te mai amărâ. O da Dumnezeu să dobândim și noi unul. Cine știe? Minunile de aia sunt minuni. Ai, dade, dacă n-a dat Dumnezeu până acum, nu mai dă de aici înainte. Mai bine ar fi să o ștergi mâine din revărsatul zorilor la Sfânta Vineri, milostiva. Că așa am visat eu azi noapte. Bine, mătușă, bine. M-oi duce până la sfârșitul pământului, numai să avem și noi un copilaș care să ne râdă și să ne plângă în casă. Că mă topesc și eu ca și tine de atâta pustietate. A doua zi, uncheașul se sculă cu noaptea în cap. Puse șaua pe murga, o înstrună bine, încălecă și-o șterse, luându-și rămas bun de la babă. Și merse, merse, și trecu ape limpezi și felurite, care aci curgeau drept, două-două, ca urmele carului, aci se răsfirau și se rotocoleau de după dealuri, pierzându-se unele spre răsărit, altele spre apus. Și lăsă în urma lui împărăția florilor, a păsărilor și a piticilor, unde cei mai mari sunt cei mai mici. Și tocmai când se gândea că lumea de acolo, încolo, n-o să mai fie ca lumea, iar dete peste oameni ca și dânsul. Unde-ci, moșule? Îl întrebară nouă frați, tot unul și unul, care se trudeau la arătură cu nouă boi cu coarnele aurite. Mă duc, taică, să întreb pe Sfânta Vineri ce să mă fac eu, că mi-a dat Dumnezeu de toate, numai copii nu. Și mai bine mi le lua pe toate și-mi dăruia un copil. Moșule, să spui și de noi, că întindem de dimineața până seara cu nouă boi și brazdă tot nu facem. Se înfige fierul plugului adânc și spintecă în sus, apoi alunecă pe deasupra țelinei ca un călcâi pe gheață. Moșule, da să nu ne uiți! Bine, tată, bine! Mai merse ce mai merse și întâlni un flăcău voinic să fi spart pietre în pumn. Și cât era de namilă și de rumen, stă despuiat și lungit pe rogojină la umbra bălăriilor. Cum văzu pe bătrân, vru să îndruge ceva. Și cum deschise gura, gura clanț, falcă pe falcă. La urma urmelor, se frecă bine la ochi, căscă zdravă unde îi se văzu omușorul și, plefănind buimăcii de câteva ori, izbuti să spună mai mult pe nas. Moșule, încotro, unde-ți pașa zăpușală? Ia ca taică să întreb și eu pe Sfânta Vineri ceva de mine și de mătușa mea. Că ce bine ai face să o întreb și de mine, zac gol pușcă, numai cu o rogojină, aci sub mine, aci în spinare. Și căscă din căscat în căscat până îl trecură lacrimile. Și căzu capul pe spate și începu să horcănească, parcă n-ar fi dormit de când lume. Și tot așa gonind goană de voinic la vreme de bătrânețe, nemai ținând socoteala zilelor și a săptămânilor, sosi la un deal înalt cu fânca mătasea de moale și cu flori să le ficules de-a încălarele. După ce sui idealul, dete peste o apă întinsă, liniștită și sclipitoare ca o oglindă, din mijlocul căreia se ridică un glas ca de om. Moșule, moșule, nu treci așa trecător, ci spune și de mine acolo unde te duci, că lată sunt, limpede sunt, adâncă sunt. Și pește tot nu fac. Mai apoi, un păr verde și frumos. Moșule, să spui și de mine, că înalt sunt, frumos sunt, că înverzesc, înfloresc și mă scutur, și pere tot nu fac. La urma urmelor, din fundul unei fântâni. Moșule,
Te-ai simțit și foc în cerul gurii, să nu te pleci la izvorul meu. Mai blestema și tu ca toți care au trecut pe lângă mine. Mai bine ți-ai cătat de drum și ai întrebat pe Sfânta Vineri milostiva, că de ce izvorul meu limpede ca roa și rece ca gheața? Curdește gura călătorilor și pleacă toți bombănit. Și pleacă toți bombănind. Mai bine am fi băut dintr-o mocirlă. Zvântați ar Dumnezeu apele tale amare și spurcate. Abia când mi se mai ținea viața într-un fir de păr, ajunse uncheașul la poarta de argint a Sfintei Vineri. Și cum se apropie de ea, murga se trase înapoi spăimântată de așa mândrețe, că o fi având dobitocul abur în loc de suflet, dar văzul e tot văz. Peste porți, mai dincolo de ele, un palat în lumini de toate fețele, că nici penele de pasăre măiastră, nici noaptea cu spuzeala de stele, nici zorile cu revărsatul lor, nici curcubeiele n-ar fi întrecut acest palat, minunea minunilor. În pragul porții bâzâia o albină, care se roti odată și trecu în pasăre, se roti a doua oară și se prefăcu într-o ciută, se roti a treia oară și se prefăcu într-o fecioară albă ca laptele, cu părul ca un abur auriu. Intră, îi zise ea, intră, că trebuie să fii om bun. Altfel, fără să vreau, m-aș fi prefăcut într-o cățelușă cu un dinte de fier și cu altul de oțel și te-aș fi făcut praf și fărâme. Sfânta Vineri, după ce o spătă bine pe uncheaș, îi dete 3 mere de aur și zise: ia, camoșule, merele să le mănânce baba, iar cojile să îi le dai murgii și vi se va împlini dorința, că știu ce vânturi te-au adus pe la mine. Uncheașul îi sărută poala și se șterse cu o cută pe la ochi, îi sărută mâna dreaptă, i-o puse la frunte, apoi o întrebă și de ce întâlnise pe drum. Și Sfânta Vineri îi răspunse ce se cuvenea fiecăruia. Moșul, nemaiputând de bucurie, întoarse murga și o lua spre casă. Când zări fântâna, fântâna de departe îl întrebă: moșule, da, de mine ce a zis? Că până nu ți scoate comoara de argint de lângă izvor, apă bună n-ai să ai. Moșicule, fă bine și pune mâna pe cazma și scoate-mi pustia de comoară. Uncheșul ușură fântâna, sorbi o gură de apă limpede, rece și bună și luă-o de sagă cu bani și plecă. Merse ce merse și zări părul. Nici nu-l zărise bine și părul începu să strige: moșule, de mine ce a zis? Că până nu ți scoate comoara de galben de la rădăcine, pere n-ai să legi în vecii vecilor. Taică, moșule, pune mâna pe cazma și îndură-te de mine. Moșul cioc-boc până dădu de buzele cazanului. Și când îl scoase de șchioapă, părul înflori. Când îl scoase de două palme, părul se scutură. Iar de-l scoase pe de-a întregul, părul legă pere care crescură cât pumnul, se pârguiră și se coapseră galbene ceară. Uncheașul mâncă o pară dulce ca mierea, umplu cealaltă de sagă cu galbeni și plecă. Când dete la apa adâncă, limpede și lucie ca o oglindă, din mijlocul ei se ridică un glas jalnic: moșule, da de mine ce a zis? Moșul tăcu. Moșule, moșule, da de mine ce a zis? Moșul tăcu și tocmai din vârful dealului se întoarse și strigă dând vânt murgii: a zis că până nu-i înneca om, pește n-ai să faci. Și apa se repezină prasnic să-l soarbă și mai multe nu. Dar abia ajunse să umezească creștetul dealului și se prăvăli clocotind iar în matca ei,
strigând de băgase spaima în moșul care gonea năuc. Ah, hodorog și ret, căci n-am știut, întâi pe tine te-aș fi răpus. Uncheașul nu se opri decât lângă Namila de voinic despuiat, care sfărăia dus, întins pe rogojină. Ei, voinice, ci că ți-o fi de atâta somn. Sfânta vineri mi-a spus că de nu vei munci, n-ai să rămâi nici cu rogojina aia sub tine. Leneșul se învârti pe partea cealaltă, crăpă ochii, căscă de 3 ori în șir și bombăni amețit. Încată-s de drum, că de n-ar fi să mă scol în picioare, ți-aș arăta eu. Apoi așa leac de sărăcie, știam și eu. Și închise ochii și a țipi șoftind. Of, da multă vorbă! Și dădu Dumnezeu în soare de frigea pământul și asudau pietrele. Uncheașul mâna și calea nu se mai isprăvea, și foamea leșuia și setea le ardea. Tocmai acum înțelese că el călcase în gura lăcomiei. În loc de apă din fântână, luase arginți, în loc de pere din păr, luase galbeni. Stăpâne, n-o mai duc, dă-mi ceva pe cerul gurii, zise Murga. Uncheașul, nemai având încotro, scoase un măr de la Sfânta Vineri, îl mâncă, iar cojile le dete Murgei. Mai merse ce mai merse și abia se mai ținea pe șa, și Murga abia se mai ținea pe picioare. Stai, zise moșul, oi spune mătușii că numai un măr mi-a dat milostiva. Și mâncă și pe al doilea. Dar de ce mânca? De ce foamea creștea și merele îi se păreau mai bune? La urma urmelor, își dădu el un pumn în cap, dar mâncă și pe al treilea măr. Cât înghiți cea de pe urmă felie, la pucară căldurile și rămase greu în pulpa piciorului drept. Pulpa creștea, Murga se umfla, apucase și ea din cojile merelor și drum mai era. Când întâlni pe cei 9 frați care trosneau cu biciul în spinarea boilor și brazdă nu mai spărgeau, le grăi ținându-și drumul. Mi-a zis sfânta, oameni buni, că până nu veți dejuga pe muma ălor 8 boi, brazdă n-o să trageți, că omenie fără hărnicie se mai poate, dar hărnicie fără omenie, ba! Ajungând uncheașul acasă, abia târându-și piciorul, spuse babei tot din fir, până în ață. Și plânse baba ce plânse, apoi se îmbună, că tot o să aibă un copil, ieși din pulpa moșului. Pe uncheaș îl apucă facerea în mijlocul câmpului. Când îi plesni pulpa în 2, sări din icrele lui o fată cu părul de aur ce strălucea ca soarele și mirosea ca sulfina și tremura ca brebenei ciufuliți de vânt și zicea cu un glas dulce de te topea. Tată, mi-e frig! Uncheașul zăpăcit o culcă într-o căpiță de fân și alergă să-i aducă un zăbun moale ca să-l înfașe. Dar n-apucă să se întoarcă și un vultur din albastru cerului își strânse aripile și căzu glonț pe căpiță, răpi fata și se pierdu în zarea de la răsărit. Departe, departe, vulturul i-a clădit un cuib de puf în vârful unei sălci pletoase ce se oglindea într-un pârâu argintiu. Vântul s-o răcorească, salcia s-o legene și pârâul s-o descânte. Așa crescu fata până se făcu mare, că tata vultur îi aducea câte în lună și în soare, sângele murelor, mustul strugurilor, mierea albinelor și miresmele florilor. Într-o zi, venit de la împărăția vecină o slugă domnească să adape sub salcie pe bidiviul împăratului. Calul plecă nările la pârâu și începu să sforăie și să arunce bulgării de sub copite. Auzind aceasta, împăratul trase o ceartă robului și îl trimise iarăși la pârâu cu calul de căpăstru. Uită-te bine, prostule! O fi văzut calul ceva! Se sperie el de florile mărului! N-apucă să plece
și se întoarse spunând împăratului că în apă se vede chipul unei fete cu părul de aur, așa de frumoasă, că la soare te poți uita, dar la dânsa, pa! Împăratului pe loc îi rămase inima. Adună pe toți ai curții ca să vadă cum să aducă în palat așa minune. Dintre toți ieși o țigancă, bătrână, zbârcită și urâtă, și vorbi așa: Luminate împărate, să-mi dai un car cu boi, niște pirostrii, o cremene cu amnar, o tingire, mălai, sită, pește sărat și o ploscă cu vin vechi și ți-o aduc eu, cum nici că te-ai mai gândi. Dați-i ce cere, zise împăratul. Dihania bătrână opri carul sub salcie și începu să se văicărească de hoață ce era. Vai, vai, păcatele mele, că mult mi-e foame și pustii de ochi m-au lăsat. Cum să fac eu mămăligă? Vai, vai! Și puse câteva găteje și dădu să aprindă iasca, dar izbi cu amnarul în unghii. Nu așa, mamă, zise fata din salcie, făcându-i se milă. Da? Dar cum, mamă? Nu văd, mamă, că m-au lăsat cu stii de ochi. Și pirostrile le puse cu picioarele în sus, căldarea o răsturnă cu gura în jos, mălaiul îl turna alături de sită. Nu așa, mamă, nu așa, zise fata cu părul de aur. Da, cum, mamă? Nu văd, nu văd! Dă-te jos, mamă! Ție-ți milă de obiată bătrână, fără ochi, fără vedere! Fata se dădea jos din salcie, aprinse focul, puse de mămălingă și întinse masa. Ținem de urât, zise Dihania. Și gustă și dumneata cu coană bună și blajină din peștele meu. Fata o ascultă și mâncă cu poftă pește sărat. I se făcu sete. Baba întinse un pahar de vin, două, trei, până o ameți și o culcă în poală să-i caute în cap, că așa se cade la cucoanele mari. Pe biata fată o fură somnul și a dormit tun. Pahnița o puse în car și, bătând să omoare boii, o aduse la tronul împărăției. Când se deșteptă fata, plânse ce plânse, până ce se mângâie, că împăratul o îmbrăcă în mătăsării, o plimbă în calești și făcu toate voile. Dar n-apucă nici să aibă un cucon și, într-o zi, o altă haină de cioară se furișă pe lângă ea și îi șopti în ureche. Măria ta, măria ta, o să naști un copil mut și orb, că te-a fermecat țiganca care te-a robit. Vino cu mine în grădină să te descânt. Împărăteasa se înduplecă. Ce făcu ce drese țiganca, o adormi cu capul în poala ei. O tunse frumușel de podoaba părului, se tunse și pe ea de părul ei de porc și cum își puse acele cosițe ca niște beteli de aur, pe loc se și prinseră și-o șterse pe aci încolo. Iar împărăteasa rămase cu capul pe iarbă. Când se deșteptă și se văzu tunsă, plânse până ameții și plecă pe drum, încotro ori duce-o picioarele. Când își văzu împăratul pramatia de împărăteasă, neagră tăciune, spaima copiilor, crezu că a pârlit-o soarele, după cum spunea ea, că n-avea ce să-și facă capului văzând-o cu pletele de aur. Împărăteasa adevărată luase lumea în cap. Pe drum întâlni un călugăraș, îi dădu veșmintele ei și îi luă rasa și caucul lui. Plecă înainte și ajunse la stâna împărăției. Acolo, la un foc cu vâlvătăi, baciul și ciobanii spuneau ghicitori care mai de care împielițate. Ia spune și sfinția ta una, părinte călugăraș, îi zise baciul.
Să spun, de ce nu? Dar ghicitoarea mea e cu legătură mare. Dacă veți ghici-o, să-mi luați rasa și caucul. Dacă nu, am să vă iau eu turmele de oi. Bine, bine, răspunseră ciobanii. Călugărașul deschise gura și zise: din pulpă născută, pe claie aruncată, de vultur răpită, de babă robită, la domnie ajunsă, de țigancă tunsă, călugăraș mă făcui. Fi tunsă, o fi rasă, căhâr, cămâr, ciobanii nu ghiciră. Și călugărul le luă turmele de oi și îi lăsă cu buzele umflate. Călugărul merse ce merse și ajunse la cirezile și la hergheliile împărătești și iar se legă cu ghicitoarea și luă și cirezile și hergheliile și porni mai departe. Atunci dă dură năvală ciobanii, văcarii și hergelegii la împăratul și spuse că un călugăr frumos de pică cu ghicitoare le-a luat turmele, cirezile și hergheliile și-a pornit cu ele, tânguind mai mult ca o femeie decât ca un călugăr. Pe loc împăratul porunci la doi cercetași să întoarcă călugărul din cale ca să-i spună și lui ghicitoarea pe care nimeni nu putu să o dovedească. Când se înfățișă călugărul, toți rămaseră înmânmuriți de frumusețea lor și se uitau lung dându-și ghesuri. Dar unde-i sunt mustățile? Dar n-are barbă? Ce ochi! Păcat că e prea gros, păcat că e călugăr. Ei, rogu-te, părinte călugăraș, zise împăratul, și nu-și mai lua ochii de la el. Ia spune-ne și nouă ghicitoarea cu care ne-ai luat avuțiile. Călugărul începu: din pulpă născută, pe claie aruncată, de vultur răpită, de babă robită, la domnie ajunsă, de țigancă tunsă, călugăraș mă făcui. Cum? Ia mai zi odată. Dă-l încolo de hoțoman! Ce te uiți în gura unui șiret? Zise cioara de împărăteasă, albind ochii în cap. Împăratul îi întoarse spatele supărat și iar la călugăr. Mai spune, tată, mai spune odată ghicitoarea. Părintele călugăraș mai spuse odată ghicitoarea și, pipăindu-se cu binișorul la cingătoare, începu să cânte: copilașul mamei, dorm și nu mai plânge, că rasa nu strânge, că rasa-i de jale, nu pentru matale, caucul nu-i greu pentru capul tău, nici pentru al meu. Așa cântă și și-a zvârlit caucul din cap, iar din creștetul capului până în brâu se desfăcură valurile de păr mai strălucitoare ca lumina soarelui. Împăratul își cunoscu pe adevărata lui împărăteasă, îi dădu în genunchi și îi plânse pe iminei. Dar ca o fiară se răsuci pe loc și umflând pe cioara haină care se cocoțase pe tronul împărăției, porunci ca iataganele să o hărtănească, găilor să doroiască și vântului să o risipească. Ei, și încălicai poșa și vă spusei dumneavoastră așa, și încălicai pe o... Oho! O prea la basma, tată, doroftei, că mai sunt pe aici la și fete mari, zise țuguia. Și-a de rău, nu fi slobot la gură. Aici nu e cu metrie cu chef și cu lăutari. Haide, treacă, meargă, pșasta de la mine, mormăi doroftei. Să-i sprăvesc, fără isprăvit, deși mă ciupește gluma de limbă, parcă aș fi luat în gură un furnecai întreg. Tată doroftei, dar baba și uncheașu, dar vulturu, ce s-au făcut? Întrebă un copilandru care ascultase pitulat după Marica. Aici fusești, ciufule, răspunse bătrânul. Nu mai poți după povești și basme. Copiii se joacă și tu pândești vorba cu urechile ciulite. O să visezi la noapte și iar o să deștepți pămăta din somn. Dar cine poate să răspundă la ce întrebi tu? O să ajungi rău, că prea vrei să știi multe.
Așa e basmul. Baba, moșu și vulturu or fi crăpat de dor și pace bună. Mamă, mi-e foame, hai acasă, zise un alt copil ca de 4 ani și se plecă la urechea măsei și îi șopti încetinel. Ce ți-a spus, mamă floare, spune drept? Întrebară câteva fete mari, râzând să se prăpădească. Uite, băiat mare și cerețuță, ați mai pomenit una ca asta? Bravo! Nu ți-e rușine, plăcău de însurat și adon cu botul în sânul mătii. La școală, nu la țâță, nu ți-e rușine! Să-ți pui sabur, zise Doroftei. Am pus și l-a spălat, răspunse floarea, iar copilul rușinat fugea plângând spre casă, nemai îndrăznind să se uite în dărăt. Scăpătase soarele. Adiera clătina frunzele castanilor. Copiii aprinși la față de zbenguială se adunau unul câte unul, lăudându-se fiecare că pe el nu l-a luat mama Gaia, pe el nu l-a tăiat hâra și nu l-au făcut porcar, că nimeni n-a fost mai grozav ca el în tot jirul. În depărtare se auzeau pocnete de bice. Erau grânarii. Sărbătoarea i-a apucase pe drumuri. Se sculară cu toții de la umbra castanilor și o porniră în cârduri către casă. Bărbații tăcuți gândindu-se pe a doua zi. Femeile vorbeau de leacuri. Aș! Untul de sunătoare nu e așa de bun pentru bube, tăieturi și zgaibe ca patragina. Foile de leandru, oricât le-ai fierbe în apă sărată, tot mai bună e țintaura pentru friguri. Socu, macu, salcâmul și coada șoricelului sunt pentru tuse. Pânza de păianjen îndesumflă obrinteala. Aș! Orice umflătură e mai bine să o moi, să o răsufli cu abureală de bozi, cu ceapă coaptă și cu oblojel de lipan. Pe ancuța, gropăreasa, a aruncat-o în apă rece și parcă i-a luat cu mâna lungoarea. Cătană și-a descântat de lacul și l-a stropit cu apă neîncepută, fermecată de vestita trandafiră și degeaba. A trebuit să se ardă cu o muchie de bardă înroșită, altfel nu scăpa. Așa mergeau agale spunând fiecare ce-o tăia capul. Și sănătate, mulțumire, veselie. A doua zi le aștepta lucru, de dimineața până seara, și ele l-așteptau cu drag. Copiii zburdalnici goneau înainte cântând, fluierând și aruncând cu bulgări care mai departe. Cei cu praștia și ascultau piatra cum piuia ca un glonț scăpat din carabină. Începuse a se însera. Găinușele bâzâiau spurdând greoaie și copilele alergau după ele să le prindă cu șorțul. Icuricii și-aprindeau scânteile de argin. Și acea liniște adâncă, întinsă peste toată mahalaua, au uit de țipetele copiilor când zăriră primul liliac care gonea cotiș de-a lungul ulițelor. Cu toți începură să azvârle căciulile în vânt cântând: liliac, liliac, trage noaptea la conac, din clopotnița bătrână. Hop odată, hop de două, până la nouă. Liliecii dacă scapă sub căciulă fac calpacă. Ei, de atunci tot să fi trecut 15 ani. Și pe aceeași strajă am intrat, pe aceeași cărare m-am strecurat. Și n-am mai văzut mândrețea de odinioară.